Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Începem să vedem și noi pasajul Unirii? Eu l-am văzut într-un TikTok, l-a pus în această dimineață un motociclist. Da. Și cu luminițe, aha, cu desene, pus cu candelabre, de ceva. Da, și au și asfalt, adică au covor asfaltic. Dar ce înseamnă cel mai tehnologizat? Are, nu știu, LED-uri, panouri, da, cu LED-uri? Sunt niște LED-uri, da, sunt pe lateral, sunt niște săgeți de leacă, numai înainte. Numai înainte, sau ce? Măi, marșarier prin pasaj. Arată foarte bine. Bine. Altfel, unde știți că există un campionat al lenei, campionat național în Muntenegru, un domn din Muntenegru a devenit campion național al lenei și mă întreb dacă și el top președinte ca la noi. El a petrecut 60 de ore stând întins în pat și a câștigat în felul ăsta campionatul de lenevit. Deci, practic, aproape 3 zile o nimic toată. Un campionat slab. Da, auzi, eu sunt curios ce i-a deranjat pe ceilalți de s-au ridicat din pat. Da, păi, le dă voie să meargă la toaletă la când 8 ore hați la toaletă. Așa. 3 zile e nimic. Da, plus că asta cu drumul la toaletă la 8 ore lene și adevărat au descoperit Pampers și cred. Corect. Scopul concursului, zice Aleph News, mai există Aleph News. Scopul concursului e de a ridiculiza stereotipul conform căruia muntenegrenii sunt leneși. Practic, combatem foc cu foc, înțelegi? Lene cu lene. Da. Pui pe cui se scoate. Da. Uite în ce hal. Stă în pat 60 de ore. E posibil așa ceva? Să nu faceți că el. Serios? Nu, mă, eu cred că e invers. În ce sens? N-auzi că e un stereotip, da, ar fi leneș. Și că acolo... zice, uite, campionul nostru național, de-abia asta și fraier, ce performanță slabă. Da, anul acesta 9 participanți s-au înscris pentru titlul de șef al leneșilor. Vă spun, da, cum a zis Luca, foarte slab campionatul. Până la sfârșitul primei zile, deci în prima zi, au renunțat 7. Deci s-a intrat direct în finală. Lenea presupune multă hotărâre, mulțime de tentații. Da, stai puțin, la noi ar fi fost 9 pe loc, adică da, cel puțin. Exact. Nu există și varianta internațională? Păi asta îmi trebuie, deci noi de ce aflăm despre toate concursurile astea mișto abia când se încheie? Adică noi am putea să ne înscriem, de exemplu, cum să spun, păi nu câștigăm. Da. Dar măcar în finală, sigur. Adică, da, eu vreau un wild card. Da. Să particip la genul ăsta. Serios, de adică ar trebui să facem unde... Să vorbim cu producătorul nostru, domnul Adi Tudor. Domnul Adi, da. Scularea. Deci vă rog frumos să identificați aceste concursuri mișto de mâncat hot dog, de dormit, de alea, de înțelegi? De mâncat alte alea. Da. În general de mâncat. Înainte. Și care sunt condițiile de înscriere? Îți trebuie neapărat cetățenie muntenegrană? Poate acceptă și rezidenți. Și noi de ce aici, de ce nu se organizează ceva? Să facem, sunt multe acțiuni de binefacere în țara asta. O acțiune de binefacere tip campionat al lenei? Da, dar noi pierdem cam tot, uite, inclusiv târgurile alea de mâncare le-am pierdut tot timpul. Plus, nu mai zic de la. Sunt atâtea tentații pe care le rezistăm pentru că nu știm. Dacă știți că se organizează astfel de manifestări la voi în oraș, dați-ne și nouă mesaje pe WhatsApp 0728 111 222, adică aici suntem și vrem să venim la voi acasă. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.